Zicică, cine-i dracu a mai văzut de când măsa l-a făcut? Iepure mâncând cu cută și mireasă ne facem și noi datoria, nașule. Ia-o, stai ca părinte, hai să scăcă, să cântăm și matale ceva. Trage hora, domn părinte, și ține-o tot înainte, și apoi dă-o prin prejur soacrei să-i ajungă în cumnatul de mână. Hai cu țuica aia, bă, că răgușim aici, bă! Ia-uzi, nașule! Nașule, nu fi zgârcit, că salariul s-a mărit. Ai strâns banii la căciulă și la miri le-ai dat. O, puțin mai tare chitara, vă rog frumos, mulțumesc, așa, se aude bine? Ia-uzi, miresică, ce mai lună luminoasă, ce mai mireasă frumoasă, și-o să vadă mai târziu car un mire la baterie Costel Pomană. Solist vocal Doru Mormânt. La mulți ani și petrecere frumoasă cu formația Cimitir. Distracție. Vă mulțumim puternic de tot. Vă mulțumim angro.